Fraților, astăzi continuăm cu seria Joacă-te și învață! Și acum noi o să ne jucăm pe tabletă și pe jocul Minecraft. Deci, uite, aici o să pun Minecraft-ul. Stați un pic. Stați că nu pot să filmez. Uitați așa. Acum o să vă bucurați de minunatul meu cânt. Fraților, acum o să vă bucurați de piesa mea minunată. Subscribe, like, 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 subscribe. Ce? La tine vine Iisus iar. Să ne ierte toate păcatele. Bă, nu merge! Titi prostul, Titi. Stați un pic, fraților. Fraților, nu știu unde am ajuns dar cred că m-am căcat pe mine. Ha, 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 ha. Nu mai pot să mă joc Minecraft. Din păcate, fraților. Păi că pentru avem o grămadă de jucării. Uite, beau o jucărie. Ia să vedeți magie. E prin asta și e de jucărie. Și uitați. Tana! Acum haideți. Dina, să mă fătă până mea în băgău. Eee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 
Serial. Ai, sesit. Bă, frate, fii curând de minge că te bat. Îți trag una la fund. Doamne. Deci o să facem... Aui. Bă, e greu să țin. Fraților, este foarte greu să țin niște greutăți pe două picioare. Adică să ții 4 kg, să piciorul. Eu am scăpat foarte ușor. Sunt foarte slab. Stați un pic că fac crucea lui Dumnezeu. Doamne, miște papapchi de pește. Domnul să ne ierte toate păcatele. Doamne, miluiește. Domnul Iisuse, iar picioarele se smuieva. Fraților, o să ne gândeți. Idee să ia o sus, limuzina a făcut-o pe accident. Opă, eu ce mă doare. Zi, cu băghi, cu. Din
Nino, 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 Nino. Eso es. Nino, Nino, Nino. Nino, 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 Nino. A făcut-o pe accident. Hai să compacem. Tu ce? Fraților, mi s-a distrus spiritul. Doamne, Doamne, să ne ierte toate păcatele, Doamne. Ne miguiește popa. Aghisat, isit, isexeazat. Uitați, fraților, ce-am construit aici. Nu mai sta pe jos, ridică. Fraților, uitați aici omul, Ravogan. Uitați, Ravogan. Mișel conducea. Fiți atenți, Bă, am făcut-o pe accident. Deja e de să faci. Hai eu să țin camera asta până când mă curc noapte. Stați un pic. Acum gata, fraților, noapte bună. Oasiri! Fraților, stați un pic, cineva m-a atacat. Gata. Bă, fraților, mă goasă cineva de spate. Stați un pic, aprind repede lumina, că la casa mea sunt o grămadă de căcăcioși. De pipirăi. În casa mea sunt o grămadă. Deci, Căsuțe. No. Bă, s-a distrus mașina. Stați un pic. Fraților, făcusem-o pe accident. Ești nebun? Ce pe accident am făcut? Mamă, dar ce a făcut, bă, de numai... Bă, stai cu minte mașina. Arup așa, ce frumoasă-i viața mea. Fraților, o să vă pun cea mai veche piesă. Se numește Mămăligă cu cârnați. Ia auziți!
mămăligă cu gnați. Adio prea! Adio prea! Mămăligă cu gnați, uitați! Mămăligă cu gnați! Da, și... Nino! Ne-a stricat casa! Ce frumos e viața mea, ai de... Așa. Fraților, gata, am închis firma, ne revedem mâine, pa, pa!